Merge. A. Pula mea, bă! Acolo era să pic, bă! Am văzut. Ce-am lunecat! Nu, mai dai așa nip, așa mai de aproape, mă, ca să se vadă. Ei, nip, aici așa nip. Oare două turi? Da. Ce zici? Nu știu. Tu de ține aia, nici m-ați băgat. Nu prinde frână. Cum, nu ne pe spate. Are pedală, mă, n-are frână la mână, care are pedală la picior. La care picior? La ăsta? La ăla de dincolo, cred că, sau la ăsta, nu știu. Iară, nu știu. Nu e că, bă, că e înghețat.